Sănătatea, înțeleasă astăzi de omenire ca o stare de bine și nu numai absența bolii, a fost creată în această definire încă de la început într-un cadru pregătit de Dumnezeu și nu venit la întâmplare. Pentru ca prezența omului cu toate elementele care puteau să-i ofere sănătate și să o mențină, au fost așezate în locul potrivit pentru ca el să nu ducă lipsă de nimic și să se poată bucura de o viață din belșug plină de sănătate. Scriptura ne amintește de aceste zile ale creației ca un punct de plecare a istoriei omului înainte de crearea lui, iar Dumnezeu alege intervalul de săptămână pentru a defini unitatea de măsură pentru pământeni, care rămâne o constantă de-a lungul istoriei, indiferent cât de mult au încercat anumite personalități reprezentative într-un anumit moment al istoriei să o schimbe. Nu au reușit. În acest context, creațiunea primei zile rămâne până astăzi o mărturie a puterii și a dragostei pe care Dumnezeu o are pentru om. În ziua a patra, Dumnezeu alege să creeze soarele, luna și stelele ca principale furnizoare de lumină și orientare omului în această viață în ceea ce privește timpul. În Geneza citim că Dumnezeu a zis să fie niște luminători în întinderea cerului ca să despartă ziua de noapte. Ei să fie niște semne care să arate vremurile, zilele și anii și să slujească de luminători în întinderea cerului ca să lumineze pământul. Și așa a fost. Dumnezeu a făcut cei doi mari luminători, și anume, luminătorul cel mare ca să stăpânească ziua și luminătorul cel mic ca să stăpânească noaptea. A făcut și stelele. Dumnezeu i-a așezat în întinderea cerului ca să lumineze pământul, să stăpânească ziua și noaptea și să despartă lumina de întuneric. Dumnezeu a văzut că lucrul acesta este bun. Astfel a fost o seară și apoi a fost o dimineață. Aceasta a fost ziua a patra. Importanța soarelui în sănătatea omului încă din frage de pruncie este demonstrată de o multitudine de studii care asociază lipsa expunerii la soare cu apariția multor boli. Un studiu realizat în parteneriat de Institutul de Sănătate Publică din Marea Britanie cu Statele Unite ale Americii, Suedia, Danemarca, Olanda și Australia a analizat efectele privării de soare în contextul în care omul are un întreg confort în interiorul locuinței, având aer condiționat și mijloace de încălzire performante, mijloace de distracție, de comunicare, care să-i ofere suficiente motive să nu iasă în natură. Insuficienta expunere la soare a devenit o problemă de sănătate publică, reprezintă un studiu publicat în iulie 2021, care își propune să alerteze comunitatea medicală și autoritățile de sănătate publică cu privire la expunerea insuficientă la soare a populației, care în comparație cu beneficiile majore ale expunerii determină apariția unei probleme semnificative de sănătate publică. Insuficienta expunere la soare fiind un factor de risc important în apariția mai multor boli, cum ar fi cancerul de sân, colorectal, boli cardiovasculare, sindrome metabolice, boli neurologice și autoimune. Un alt studiu publicat în 2020 în Nutrients de către Genevieve Meilot și John White din cadrul Universității din Montreal a relevat faptul că expunerea la soare în primul rând reduce riscul de a dezvolta diabet de tip 2. Din păcate, incidența acestuia a crescut în rândul populației de-a lungul anilor. Vitamina D joacă un rol imens în producția de insulină, iar studiile au arătat o asociere pozitivă între rezistența la insulină și deficitul de vitamină D. Aportul de vitamina D la subiecții cu risc de a dezvolta diabet a dus la îmbunătățiri semnificative ale nivelului de glucoză sanguin. Vitamina D, supranumită vitamina soarelui, este prezentă în cantități insuficiente la aproape 50% din populația globului. Aproximativ 1 miliard de oameni din întreaga lume, din toate etniile și grupurile de vârstă, au o deficiență de vitamina D. Aceasta contribuie la buna funcționare a tiroidei, paratiroidei și hipofizei. Previne apariția rahitismului, osteoporozei și fracturilor. Asigură o funcționare neuromusculară normală. Are rol în reglarea ritmului cardiac. Este necesară pentru buna funcționare și dezvoltarea creierului și ajută la optima funcționare mentală pe parcursul vieții. Stimulează activitatea sistemului imunitar.
potențează funcțiile pe care le exercită vitamina A și C în organism. De asemenea, contribuie la prevenirea unor boli autoimune ca artrita reumatoidă, scleroza în plăci și bolile inflamatorii intestinale. Prin urmare, expunerea zilnică la lumina soarelui hrănește corpul cu vitamina D, fiind esențială pentru păstrarea sănătății. De asemenea, sprijină imunitatea. Soarele stimulează producția de vitamina D și activitatea celulelor T, care au ca rezultat o imunitate sporită. Ne bazăm pe energie solară pentru a permite organismelor noastre să prevină infecțiile și să lupte împotriva bolilor. Expunerea la soare reduce tensiunea arterială. Este extrem de periculos pentru organismul uman o tensiune arterială crescută, de aceea este important să ne educăm asupra modalităților de scădere a ei. Una dintre acestea include expunerea la lumina soarelui. Cercetările au arătat că oxidul nitric, stocat la nivelul straturilor superioare ale pielii, reacționează la lumina soarelui, ceea ce cauzează dilatarea vaselor de sânge pe măsură ce acesta se deplasează în fluxul sanguin, aceasta ducând la scăderea tensiunii arteriale. Soarele îmbunătățește dispoziția. Dacă ești trist, deprimat, ai o zi mai grea, pășește afară. Lumina soarelui crește nivelurile de serotonină care ajută la promovarea sentimentelor de fericire. Este recomandată o expunere de minim 10-15 minute pe zi la lumina soarelui. Lipsa luminii soarelui poate duce la depresie, afectând apetitul. Senzația de foame este controlată de o parte a creierului uman numită hipotalamus, prin secreția de serotonină care ajută la ameliorarea senzației de foame. Lipsa luminii solare cauzează o scădere a nivelului de serotonină, ceea ce poate duce la instalarea senzației de foame. Prin urmare, soarele este un bun partener dacă îți dorești să-ți controlezi apetitul. De asemenea, o vreme bună, însorită, stimulează la mișcare și activitate în aer liber, astfel influențează și nivelul zilnic de activitate fizică. Pacienții cu Alzheimer expuși la lumină puternică au întâlnit mai puține simptome și depresie, agitație și insomnie. Expunerea la soare vindecă anumite afecțiuni ale pielii. S-a demonstrat că expunerea la radiațiile ultraviolete este eficientă în tratarea eczemelor, acneei și psoriazisului. Menține sănătatea ochilor, contrar a ceea ce mulți oameni cred. Lumina soarelui nu este inamicul ochilor. Vitamina D are un rol și în îmbunătățirea vederii și încetinirea îmbătrânirii ochilor. Potrivit cercetătorilor, efectul razelor solare nu este doar benefic, ci și curativ asupra ochilor. Lumina soarelui afectează direct glanda pineală. Este glanda care produce melatonina, un antioxidant puternic, important pentru un somn de calitate, având rol și în prevenirea depresiei. Beneficiul expunerii la soare, dincolo de rolul pe care îl are în sinteza bine cunoscut de vitamine D, de care am vorbit, este acela de a regla ritmul circadian, care este definitoriu în organizarea și funcționarea optimă a organismului. Studiile au arătat că ritmul circadian are un rol important asupra ciclului somn-veche, temperatura corpului, producția de hormoni, senzație de foame și așa mai departe. Totodată, afectarea ritmului circadian poate avea un impact negativ asupra stării de sănătate și stării de bine generate a organismului, putând duce la tulburări ale somnului, obezitate, depresie, diabet și alte boli. Cercetările recente au arătat faptul că ritmul circadian este implicat în incidența anumitor evenimente cardiace și cerebrovasculare, cum ar fi infarctul miocardic, moarte cardiacă subită sau atacul de cord. În prezent se studiază intens fiziopatologia, respectiv mecanismele care determină aceste efecte asupra omului, precum și rolul diferitelor medicamente în reglarea și dereglarea ritmului circadian. Așa cum am amintit, Dumnezeu a creat un mediu perfect pentru om, în așa fel încât bunăstarea, sănătatea și viața lui să fie în coordonatele depline a unei vieți trăite frumos și împlinit. Luna, deși nu are strălucirea soarelui, nu este atât de studiată și promovată precum soarele, ea are un rol important în lucrurile care se întâmplă pe pământ și afectează viața omului. Este demonstrat faptul că activitatea fluxului și refluxului a mareelor este direct implicată și legată de prezența lunii în jurul pământului.
NASA, într-un articol, avertizează că în următoarea perioadă Luna își va schimba un pic traiectoria, iar acest lucru va determina o exacerbare a nivelului maxim a mareilor, în special în zona de coastă a oceanelor. De asemenea, Veneția, oraș înscris în Patrimoniul Mondial UNESCO, se află încă într-o perioadă de revenire după o maree înaltă de aproape 187 de centimetri, consemnată la 12 noiembrie 2019 ca cea mai mare din ultimii 53 de ani, care a provocat pagube incalculabile. S-au făcut studii pentru a vedea felul în care fazele lunii ar putea să influențeze performanța medicilor și s-a constatat că în ceea ce privește vizitele la camera de urgență, cercetătorii din Statele Unite, după ce au examinat peste 150.000 de registre de la camera de gardă, au ajuns la concluzia că nu este nicio legătură între nopțile cu lună plină și cele normale. De asemenea, s-au analizat greșelile medicale și s-a pus întrebarea dacă în timpul lunii pline fac doctorii și asistentele mai multe greșeli. Răspunsul este negativ, conform unui studiu din octombrie 2009. De fapt, cercetările au descoperit că există aceleași riscuri indiferent de zi a săptămânii sau de fazele lunii. Stelele întotdeauna au fost fascinante pentru ființa umană, iar acest lucru a determinat crearea unor teorii în ceea ce privește influența metafizică pe care acestea ar putea să o aibă asupra vieții omului, dar care nu au niciun fundament dovedit, cum ar fi zodiacul, o creație păgână din unirea dintre astronomie și astrologie cu panteonul religios grec. Epoca iluminismului a aruncat astrologia în zona ocultismului, însă interesul pentru zodiace și horoscoape a revenit în forță în secolul 20, în vremea culturii de masă. Chiar și în zilele noastre, majoritatea ziarelor și televiziunilor oferă cititorilor și telespectatorilor săi horoscopul zilnic. Dumnezeu, în dragostea Lui, știind că această tentație va fi parte prezentă în viața omului, își avertizează copiii cu dragoste în legătură cu acest lucru. Iar în Scripturi găsim scris: să nu fie la tine nimeni care să-și treacă fiul sau fiica lui prin foc, nimeni care să aibă meșteșugul de ghicitor, de cititor în stele, de vestitor al viitorului, de vrăjitor, de descântător, nimeni care să întrebe pe cei ce cheamă duhurile sau dau cu ghiocul, nimeni care să întrebe morții. Tu să te ții în totului tot numai de Domnul Dumnezeul tău. Această lege a lui Dumnezeu rămâne valabilă peste veacuri ca un element al sănătății și al bunăstării omului, deoarece legarea percepției noastre de bine sau rău de o astfel de procedură, cum ar fi ghicirea în stele sau horoscopul, prin faptul că se bazează pe minciună, are influență nefastă asupra modului în care privim sănătatea relațională, mentală, spirituală și în definitiv trupească. În ceea ce privește soarele, luna și stelele, în cartea Genezei găsim o minunată paralelă între acestea și componența familiei. Primul născut al lui Iacov din femeia iubită de inima lui, Rahela, îi oferă această frumoasă imagine a grupului restrâns și intim familial, creionat în soare, lună și stele din visul pe care Iosif îl are într-un mod providențial. Astăzi, într-o lume în care familia este supusă unor presiuni majore, atât în ceea ce privește formarea ei, cât și menținerea frumuseții familiale, normele curate și binecuvântate lăsate de Dumnezeu, mesajul Bisericii Adventiste de ziua șaptea este unul care promovează familia ca fiind un cadru, sau dacă vreți cel mai potrivit cadru, pentru dezvoltarea sănătoasă și frumoasă a noilor generații de oameni, a copiilor de astăzi, care vor avea resurse suficiente pentru a duce mai departe într-un mod echilibrat și sănătos valorile fundamentale exprimate în legi și orânduiri sociale, juridice și spirituale a unei societăți frumos și sănătos dezvoltate.